Dumnezeule, cine se va asemăna ție? Să nu taci, nici să te liniștești, Dumnezeule, că iată vrăjmașii tăi s-au întărâtat și cei ce te urăsc au ridicat capul împotriva poporului tău, au lucrat cu vicleșug și s-au sfătuit împotriva sfinților tăi. Zi s-au venit să-i pierdem pe ei dintre neamuri și să nu se mai pomenească numele lui Israel, că s-au sfătuit într-un gând împotriva lui, împotriva ta legământ au făcut, locașurile iudumeilor și ismaelițenii, Moabul și Agarenii, Gheval și Amon și Amalic și cei de alt neam cu cei ce locuiesc în Tir, că și Asur a venit împreună cu ei, ajutat au fiilor lui Lot, făle lor ca lui Madian și lui Sisara și ca lui Iavin la râul Chișon. Pierit au în Endor, făcutu sau ca gunoiul pe pământ. Pune pe căpetenile lor ca pe Oriv și Zev și Zevel și Salmana pe toate căpetenile lor care au zis să moștenim noi jertfelnicul lui Dumnezeu. Dumnezeul meu pune-i pe ei ca o roată, ca trestia în fața vântului, ca focul care arde pădurea, ca văpaia care arde munții. Așa alungă-i pe ei în viforul tău și în urgia ta. Umple fețele lor de ocară și vor căuta fața ta, Doamne, să se rușineze și să se tulbure în veacul veacului și să fie înfruntați și să piară și să cunoască ei că numele tău este Domnul. Tu singur ești cel prea înalt peste tot pământul.